Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. În stilul cu care ne-a obișnuit deja Kremlinul, care se ocupă și se pricepe foarte bine la dezinformare, la dezinformația, ieri, 14 iulie, autoritățile ruse, prin serviciul special SVR, au emis un comunicat uluitor, prin care încearcă să bage spaima în cetățenii Republicii Moldova înainte de alegerile parlamentare. Și anume, Serviciul Special de Informații Externe a Rusiei SVR a emis luni 14 iulie un comunicat prin care acuză conducerea NATO că ar pregăti activ Republica Moldova să participe la un posibil conflict armat cu Rusia. Republica Moldova, fraților, care are o armată de câteva mii de militari și o înzestrare destul de precară. Atenție aici, minciunile Rusiei. NATO ar transforma Moldova, descrisă poetic de către Serviciul de Spionaj rusesc, drept o republică agrară, cândva pașnică, într-un teren de antrenament militar, dar și într-un teritoriu potrivit pentru transferul rapid al trupelor NATO la granițele rusești. Comunicatul devine și mai ridicol când afirmă că armata moldovenească ar fi inundată cu instructori militari din statele alianței și sunt desfășurate centre de instruire specializate. Așadar, Serviciul Rus de Informații încearcă să comunice pe un ton foarte serios că cei aproximativ 6500 de militari activi ai Republicii Moldova, alături de 2000 de paramilitari din trupele de carabinieri, ar fi pregătit să participe la o intervenție NATO împotriva Rusiei. Cum poți să comunici așa ceva? Cum cineva poate să creadă asemenea lucruri? Este destul de, destul de greu de înțeles. Dar sunt foarte mulți idioți utili ai Kremlinului, așa cum știm, care cred în aceste baliverne. Vă las un link în comentarii cu întregul comunicat, pentru că mi se pare ieșit din orice tipar al bunului simț și este un comunicat de noaptea minții, așa cum ne-a mai obișnuit Rusia. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Suedia va continua livrările rapide și substanțiale de arme către Ucraina. Zelensky a vorbit cu Donald Trump după ultimatumul său adresat Rusiei. Forțele speciale ucrainene SSO au arătat o operațiune desfășurată în spatele liniilor frontului. SUA vorbind de NATO, arme în valoare de 10 miliarde de dolari pentru livrări ulterioare către Ucraina. Trump i-a dat un ultimatum de 50 de zile lui Putin pentru a încheia un acord de pace. La final vă prezint hărțile Deep State și ale Institutului pentru Studiul Războiului, cât și principalele știri ale think tank-ului american. Suedia va continua livrările rapide și substanțiale de arme către Ucraina, spune premierul Ulf Kristersson, care a menționat că contribuția sa la aprovizionarea rapidă și substanțială a Ucrainei este una necesară. Acesta a postat mesajul pe rețeaua X. Kristersson a salutat decizia președintelui Trump de a furniza eventual arme mai moderne Ucrainei și de a crește semnificativ presiunea economică asupra Rusiei. În calitate de unul dintre cei mai mari donatori ai Ucrainei și împreună cu aliații noștri NATO, Suedia va continua să contribuie la aprovizionarea rapidă și substanțială a Ucrainei. Prim-ministrul suedez a menționat de asemenea că aliații trebuie să se unească cât mai repede posibil pentru a opri războiul Rusiei împotriva Ucrainei. Timpul este esențial, cu cât ne vom uni mai repede pentru a forța Rusia să pună capăt războiului său brutal împotriva Ucrainei, cu atât vor fi salvate mai multe vieți, spune acesta. Zelensky a vorbit cu Trump după ultimatumul său adresat Rusiei, în cadrul căreia au discutat despre recenta întâlnire a președintelui SUA cu secretarul general al NATO, Mark Rutte. Am vorbit cu președintele SUA, o conversație bună.
Vă mulțumesc pentru disponibilitatea dumneavoastră de a sprijini Ucraina și de a continua să lucrăm împreună pentru a opri crimele și a stabili o pace durabilă și dreaptă. Trump a vorbit despre întâlnirea sa cu secretarul general al NATO, Mark Rutte. Este important că avem relații atât de bune și că țările alianței încearcă să-și mărească cheltuielile pentru apărare. Zelensky a declarat că el și Trump au discutat despre mijloace și soluții pentru a oferi oamenilor mai multă protecție împotriva atacurilor rusești și a consolida pozițiile noastre. De asemenea, au convenit să se sune și mai des și să-și coordoneze pașii potrivit președintelui ucrainean. Zelensky a mai spus că a vorbit cu Rutte despre conversația cu Trump. Apreciem disponibilitatea de a oferi sistemele Patriot suplimentare, iar America, Germania și Norvegia lucrează deja împreună în acest sens. De asemenea, vor fi livrate și alte arme pentru a proteja viețile poporului nostru și de a respinge atacurile rusești, a spus acesta. Forțele speciale ucrainene, SSO, au arătat o operațiune desfășurată în spatele liniilor inamice. Aici avem niște informații și o să avem niște imagini blurate la un moment dat, pentru că sunt imagini din prima linie a frontului. Aceștia au efectuat, SSO, au efectuat un raid cu succes asupra unei poziții a rușilor, au distrus combatanții ruși și au capturat un soldat. Soldații forțelor de operațiuni speciale, haideți să dăm drumul la sonor între timp, la imagini, ca să discutăm liniște și pace și la un moment dat se strică această liniște. Vedem că se aud imaginile, să-l fac pe cât mai mic posibil ca să pot să vă dau informația. Comandamentul operațiunilor speciale pe rețelele de socializare spune: soldații forțelor de operațiuni speciale au intrat în spatele inamicului și au efectuat operațiuni speciale, în urma cărora efectivele inamice au fost distruse, iar un soldat rus a fost luat prizonier. Nici o pierdere de partea noastră. Da, iată imagini blurate cu pierderile rusești. Se întâmplă când calci pământuri străine să o și pățești. Și iată, acești soldați ruși și-au găsit sfârșitul în Ucraina, alături de alți 1230 de soldați care au fost pierduți în Ucraina în ultimele 24 de ore și peste 1.040.000 în ultimii 3 ani jumătate de la începutul invaziei din februarie 2022. Și acum vedem cum iese din ascunziș un soldat rus care este capturat de către forțele ucrainene, de către forțele speciale ucrainene SSO. Da? Bun. Mergem mai departe. SUA vor vinde NATO arme în valoare de 10 miliarde de dolari pentru livrări ulterioare către Ucraina. Statele Unite ale Americii intenționează să vândă aceste arme, așa cum vă spuneam, care vor fi transferate Ucrainei. Luni, președintele american Donald Trump a confirmat un acord cu NATO pentru vânzarea de arme către Ucraina, declarând că SUA va vinde echipamente militare de cea mai bună calitate în valoare de miliarde de dolari. O sursă bine informată a declarat pentru Axios că SUA vor vinde arme în valoare de aproximativ 10 miliarde de dolari aliaților NATO în primul val. Conform portalului, armele în cauză includ sisteme de apărare aeriană, obuze de artilerie și rachete cu rază lungă de acțiune care pot pătrunde adânc în teritoriul rusesc și sunt compatibile, așa cum știm, cu avioanele F-16 care pot transporta aceste rachete cu rază lungă de acțiune și le pot lansa pe toate aerodromurile rusești, de unde Rusia atacă în acest moment și terorizează Ucraina.
Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Trump a dat un ultimatum de 50 de zile Kremlinului pentru a încheia un acord de pace. SUA, așa cum știm și v-am spus, vor produce arme pentru Ucraina, iar țările europene vor plăti pentru această înzestrare, vorbind despre livrarea a cel puțin 17 sisteme de apărare aeriană Patriot către Kiev. O sumă foarte, foarte mare, o cantitate foarte mare de sisteme de apărare. Cel de-al 18-lea pachet de sancțiuni împotriva Rusiei, potrivit unor surse, este blocat de minusculele țări Slovacia și Malta. Cum este posibil acest lucru? Numai Uniunea Europeană poate să ne surprindă cu aceste reguli și reglementări ca niște țări mici și nesemnificative să poată să decidă soarta întregului bloc. Foarte grav. Președintele Trump a declarat că este foarte nemulțumit de liderul rus Vladimir Putin și intenționează să impună tarife foarte dure, de 100%, așa cum am auzit, dacă nu se ajunge la un acord de încetare a focului în Ucraina în termen de 50 de zile. De ce 50 de zile? Așa de mult? N-am înțeles, pentru că în 50 de zile se poate și încheia deja operațiunea rusească de invazie în zona Donbasului. Așa că acești 50 de zile care durează până în septembrie, până la începutul lunii septembrie, mi se pare ridicol și mi se mai pare un lucru ridicol amenințarea cu 100% tarife pentru Rusia, adică America face în momentul de față business as usual cu Rusia. Să înțelegem lucrul acesta că nu sunt sancțiuni și nu există un embargo împotriva Rusiei. O veste foarte importantă, președintele Zelenski a propus-o pe Iulia Sviridenko să conducă guvernul ucrainean și să modernizeze semnificativ activitatea. Actualul premier Shmyhal ar putea fi nominalizat pentru funcția de ministru al apărării în locul lui Rustem Umerov. Și mergem la ziua 1238 a războiului din Ucraina pentru a vedea pierderile. 1230 de militari ruși, 3 tancuri, 6 vehicule blindate de luptă, 52 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete au fost pierdute de ruși în ultimele 24 de ore. La data de 15 iulie 2025, pierderile totale rusești se găsesc la o cifră halucinantă de 1.036.290 de militari. Vedeți lista cu pierderile rusești în această imagine. Și acum mergem la hărțile Deep State să vedem dacă au existat evoluții ale fronturilor în ultimele 24 de ore. Vedem că în zona Hersonului și în zona Zaporozhye, așa cum bine se poate vedea, frontul este stabil, dar cum trecem către mai la nord, către zona Niprului, așa cum se poate observa în această imagine, rușii, din păcate, au reușit noi avansuri și aici ne referim la această suprafață de aproximativ 1,5 km dinspre Tolstoi înspre Novohatske, deci această zonă, și o zonă mult mai mare, așa cum se poate observa din această imagine, la Oleksiivka, da? Unde rușii au reușit, din păcate, să avanseze destul de mult, așa cum se poate observa. Eu evaluez acest avans undeva la cel puțin 10 km, dacă nu chiar 15 km pătrați, o zonă destul de mare, de întinsă. Mergem către zona Pokrovskului, vedem că în această zonă, din fericire, n-au existat avansuri majore rusești decât un avans foarte mic rusesc la nord de Pokrovsk
în zona Razine, undeva la jumătate de kilometru pătrat, cel mult. În zona Torețcului și Ceasoviarului sunt zone care au menținut fronturile în ultimele 24 de ore, de asemenea și în zona Cupianskului, da? Așa cum se poate observa. Vovceanskul nu prezintă modificări ale fronturilor în ultimele 24 de ore și, din câte știu și am observat pe hărți, nici zona Sumă, regiunea Sumă, care o vedeți în această imagine. În continuare, ucrainenii dețin control asupra unei părți din Tetkino și în sud-vestul regiunii Kursk, așa cum se poate observa în această imagine. Trecem la evaluarea campaniei militare ofensive rusești la data de 14 iulie, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri. Președintele SUA, Donald Trump, a anunțat livrări rapide și la scară largă de ajutor militar către Ucraina prin intermediul NATO și posibile viitoare tarife secundare împotriva Rusiei. Trump acționează pe baza realității că eforturile de succes ale SUA de a-l aduce pe președintele Putin la masa negocierilor necesită ca instrumentele economice să fie cuplate cu sprijinul militar occidental pentru a permite Ucrainei să crească presiunea asupra Rusiei pe câmpul de luptă. Trump a menționat că Rusia a amânat negocierile pentru a pune capăt războiului și că intensificarea recentă a atacurilor Rusiei cu drone și rachete peste noapte demonstrează că Rusia nu este interesată de pace, în conformitate cu evaluarea de lungă durată a Institutului pentru Studiul Războiului cu privire la intențiile Kremlinului. Trump a spus că securitatea europeană este în beneficiul intereselor SUA și a menționat că Europa este hotărâtă să ajute Ucraina să se apere. Ajutorul militar american suplimentar către forțele ucrainene va ajunge pe o linie a frontului dinamică, nu statică, caracterizată de către operațiuni ofensive rusești în curs de desfășurare, care vizează realizarea unei manevre lente și de contraatacuri ucrainene în zonele cheie ale frontului. Vedem aici zona Kupianskului cu avansurile rusești din ultimele, începând cu data de 1 iulie, da? Rușii au reușit să captureze niște teritorii, așa cum știm. Capacitatea forțelor ruse de a avansa suficient de adânc în apărarea Ucrainei pentru a stabili aceste proeminențe indică faptul că comandamentul militar rus și-a îmbunătățit capacitatea de a profita de oportunitățile de avansare, dar rata avansurilor rusești nu a crescut dincolo de ritmul mersului pe jos. Și vedem aici Donetskul, zona Donetskului, de la data de 2 ianuarie au fost niște avansuri rusești, așa cum bine se poate observa, 17 km pătrați în această direcție și încă 16 km pătrați în zona Constantinivka. Vedem aceleași avansuri de 15 km pătrați pe flancul estic al Pokrovskului din 2 ianuarie 2025 și, de asemenea, 22 de km pătrați pe flancul vestic al Novopavlivka de la 2 ianuarie 2025. În Zaporojie, în apropiere de Huliaopole, prima activitate semnificativă din punct de vedere tactic în această zonă a frontului de la contraofensiva ucraineană din vara anului 2023. Vedeți imaginile publicate în data de 14 iulie de către Institutul pentru Studiul Războiului. Și toate celelalte știri vă las link în comentarii pentru a nu ne lungi, pentru că sunt foarte, foarte multe detalii și informații care ar necesita încă o jumătate de oră. Vă prezint la final hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 14 iulie. Sumă, regiunea Sumă, Lugansk, Donetsk, Svatove Kremina, Constantinivka, Pokrovsk,
Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi, cu rugămintea, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!